O fuge? N-am băut. Ce burtă ai dat? Da, ai burtă. Deci când vrei să le sală cu Batman. Nu-i burtă. Bă, pulă, te dezmembrezi. Ce picioare e, zi tu? O să fac o Da. săritură extraordinară. Hai. Mă, fraiere, știi de ce ți iese ție asta? Fiindcă știi să mergem mâine. Știi să mergem mâine, de asta ți iese. Crezi? Da. Și de aici tot de asta. Vezi, poate dai cu spatele. Ăla nu-i cap, bă. Stop. Ce agitată e apa. Ce? Au fost prea grele alea, măi. Da, fiindcă știi să mergem mâine, bă. De aici a fost greu. Știi să mergem mâine. Păi, na, cam atât de zi, pe ziua de azi. A?